Bună și bine v-am găsit la un nou episod de astăzi. Sper că v-a plăcut celălalt. Dar ce aș vrea să ne jucăm? Eu aș vrea să mă joc... Nu, asta. O stau eu urât pentru mine, nu mă întreb de ce. Ce să mă joc eu cu voi? Vreți Rainbow Friends? Hai să ne jucăm Rainbow Friends. Bun. Așteptăm să se încarce. Hai, încarcă-te, încarcă-te, încarcă-te. Ok, am zis încarcă-te când se încărcase. Stai să vedem dacă e ceva bun. Shop. Nimic. Decât la mystery să fac coin-uri de-astea și să... Mergem la chapter 1, că e mai simplu pentru mine. Eu nu vreau să mă bag pe server privat, pentru că sunt singură și de-aia. Dacă vreți să filmez și cu prietenile mele sau cu regele, cum vreți să le ziceți, dacă vreți, o să postez cu ele, dar nu o să se audă dacă nici eu, nici ele. Și gen... O să... Și noi o să facem, da, o să fim singuri aici. Ok, și sper că vă place skin-ul meu și cutia mea. Oh, ne-a băgat cu 3 oameni. Sau cu 2. Ferească Dumnezeu. Stai. Eu dacă sunt 3 oameni, eu nu intru. Eu nu mă joc dacă sunt 3 oameni. Bă, bune. Nu-i corect. Suntem 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5. Suntem 5 oameni. Așa, bine, aia. Nu mai bine să intri pe alt server decât eu sunt singur. Nu mereu am făcut pe Lami. Îi place de Lami mult. Ok, 97, 975. Și să faci... Ok, mi-a dat asta. Nu știu ce-i fac. Am dat și o acțiune din greșeală. Uitați-mă pe mine. Stelia 0. Ferească ce skin are. Asta nu-i skin-ul viața lui. Ok. Mă văd aici. Uitați-mă la mine. Ok. Nu mai zic nimic pentru că știu că nu o să vă pesc, dar mă rog. Dar eu am caracterul de rău. Puțin. Are sens. Știi ce o să-mi iau și o Dragon Pack, nu mi-am mai niciodată. Dar stai că e comun. Nu mai contează. Nu, îmi luați blocurile, da? S-a înțeles? Cum era să mi-l ia el? Mama, am lag. Așa. Bine, blue. Copilul ăsta nu-i deștept la cap. Pleacă. Nu pleacă. Fix pe mine m-a văzut. M-a văzut. Mama, ce emoție m-a avut acolo. Bă. Acolo e Orange. Mă întrebați cine e acolo. Dacă vreți vi-l arăt, gen, dar nu o să-l vedem pe Orange. O să-l vedem decât pe... Aici, acolo sus stă Orange. Acolo. Dar eu zic să mergem înapoi pentru că nu vreau să pierd blocurile. Deci am pierdut într-o zi blocurile. Dați-mi să nu mai vorbesc sau ușor. Amalia. Niciun Amalio. Perească. M-am zis acolo Amalio. Acolo am fost nebună puțin. Ar fi bine să mă ascund.
Și voi cum a fost aia? Mamă, sper că nu v-ați speriat voi, dar eu m-am speriat rău de tot. Haideți să vedem. Să facem repede, repede. Repede jor. Repede jor. Și o să-mi pice aceeași. Deci pasta o am. Haide în sus, haide în sus, haide în sus, haide în sus. Haide mai repede, dă-i picioare. Dar numai, eu nu am pus sub level ăla. Unde era sub level ăla? Mai știi? Voi nu știți, sigur. A apărut blocuri aici. Cu paterele la fata aia. Ok, mai duce la sub level ăla. Dacă îl și găsesc. Am murit deja 2. Glumești cu mine? Glumești cu mine? Ok. Nu e nimic până aici. Aici jos e sub level ăla. Nu e nimic. Eu nu mai mă duc acolo sus pentru că am fost de 100 de ori în același loc. Ok. Urcam acolo. Nu știam. Ok. Nu ne pasă ce scrie nouă. Că eu nu am mai jucat și de-aia. Și dacă vreți să vă zic ceva, Green, dacă nu știți, o să vă zic că Green e Mama, cum am o bă, și eu am veterian 6 ani. Unde sunt? M-am lăsat singură. Ok, mai încep prima dată jocul, că nu, a ieșit pur și simplu, poate că erau prieteni cu aia. Deșteaptă sunt, ce deșteaptă sunt. Popolis, ok. Popolis. Ce e asta? Vreau să vedem vreau să văd un pic la server. Că dacă mai am server, că nu m-am mai uitat de mult la Evo Friends, și că nu mai am serverul. Dacă îmi zice renew. Asta e verișoara, asta o proastă, nu știu cum. Margarot nu știu cine e, Nae nu știu cum, Lovi, Lena, nu știu, Ami Roza româncă, săraca. Asta nu știu cine. Cam atât. Să rămână. Nu mi-e foame. Păi ce mănânci? Nimica. Pune-ți aia că te-ai dus acolo. Mama, o chichișca, ok, haide să mergem la chapter 1 și să vedem dacă intrăm și noi mai mulți. Că nu-i corect, am intrat decât 5. Asta nu-i corect că intrăm decât 5, asta nu-i corect, bă, bune. Primerea o chichișca, bă, să văd lumea gândirea. Uite, nu. Intrați! Uite și pe Stelia 0. Mai era o foto. A intrat încă o dată. Nu trebuie să la server. Ok. Până se încarcă. Eu mă duc să beau apă, că mi-e sexy, deci mi s-a uscat gâtul. Monstră, nu știu ce am. Monstră. Asta că cred că îmi trebuie sirop. Dar nu mă duc acum să-mi iau sirop. După ce închid videoclip o să mă duc, că nu mai pot. Deci mă doare rău. Mă ustură. Ok. Nu trebuie să băgați în seamă ce am zis. Că am zis-o. Uitați-mă aici. Oh my god, în sfârșit sunt pentru prima oară în față. Deci prima oară în față, pentru prima oară. Înainte mă dădea în spate și nu o să fiu o țea trasă. Dacă pe server public o să fiu pe server privat. Caut Ion. A văzut semnul? Deștept? Cred că a văzut semnul, numai că a alunecat pe noroiul. Uitați-mă, da, măcar că sunt și aici. Ramin B77, nu mai știu. Ăsta nu e nume. Anila Stelias 0. Ok. Settings.
Ce cutie vreți să-mi pun? Scrieți în comentarii ce cutie vreți să-mi pun. Scrieți-mi în comentarii. Elion! Aia să mamă, ce veneau toți după mine. Uite, bro! Doamne, astea n-au minte. Mereu, ești ca babă, să văd lumea gândirea. Haha, ok. Nu mă întrebați de ce râd, dar vreau eu să râd. Are sens că vreau eu să râd, da. Mă întreb cum a fost. Chinici. Trei cu 7 cu 3, 10. Știți că eu știu toate locurile. Deci mi-e frică de blu aici. Da. Ba nu acum, stai un pic. Unde, băi, tu caută dormitor și tu umbli pe aici? Ok. Nu băgați în seamă ce am zis acolo. Am zis eu ceva. Că vinul ăsta blue. Mamă, blue ăsta. Sfârșit, mulțumesc că ai spus aia. Ok, thanks. Hopefully blue, nu știu, n-a văzut. Ok, nu mai contează. Am făcut o poză să vedem pe green. Să vedem pe green aici. Să-l am ca poză, știi? Mamă, 133, 129, oh my god. Albastru al meu, albastru al meu. Albastru al meu, albastru al meu, albastru al meu. Ok. Nu mă întrebați de ce albastru al meu, pentru că îmi place culoarea albastră. Nu am zis, dar aia e. Aia e. Deșteaptă rău, aia e. Like green is awake. I think he knows you're in there. No need to worry about him. Touch he's blind. How can he catch you if he can't see you? Aia e, durusei. Ok. Am și o prostioară mică. Nu știu ce am făcut acolo. Futea. E blue. Ascundeți-vă că e blue. Nu vă ascundeți că bine. Că bine. Ce deșteaptă sunt, că bine. M-a văzut. Nu mă mai vă vedea peste mult timp. Vine și blue, vine blue. Să mă ajutați și pe mine, vă rog. Că vine ăsta după mine și mă enervează. Două mai ne trebuie, două ne mai trebuie. Două mai ne trebuie. Așa. Veneau toți după mine, da. Orange și purple o să fie. Mamă, orange e cel mai greu animal de trecut. Ce?
O să fie cel mai greu animal de trecut pe bune, nu glumesc. E cel mai greu animal, pentru că într-o zi m-am dus din greșeală să-i dau mâncare. M-a pus jocul să-i dau mâncare și am murit, că făcea cu linia fix atunci și m-am omorât. N-am ce să zic. Aia e. Da? Fată, da? Aia e. Da? Da? Aia e. Ok. Nu mai mă joc aici. Ok. Mamă, sper să nu fie rău de tot. Deci dacă e purple și vine green, nu green, blue după mine, e culmea. E papa, la revedere. Da, să știți că unde nu e purple poți să calci pe apă, dar unde e purple nu poți să calci. Pentru că, bine, pentru cei care nu știau, e acolo una, Elias, dacă te duci, ce credeți? Fix ce-am zis aia a făcut. Lina a fost găsită? Hai mă, asta e prietena mea, Lina. Eu știu pe Lina de om. Elias, da mă, da, a fost găsită Lina. S-a supărat. Ok. Puta, Lina săracă a murit. Prietena mea. Prietena mea. După mine. Fată, n-ai avut timp? Săraca de tine. Că se mișcă purple. Grijă că se mișcă purple. Grijă că se mișcă purple. Talio. Vezi că e blue pe aici, Talio. L-a auzit. Okay. Mi-e frică să mă duc la ori. Cum? Deci, dacă... Uite-l pe orange, pe urât. Urât e orange, vă zic, vă jur. Ce? Punem acum mâncare. De eu nu ies din cutie până nu trece. Întoarcem. Oh, 7, 14. Tată, unde, Doamne, pe unde să duce? Dacă vine greu, mă ascund repede aici. A să fac aici vot. Doar să plece green. Atâta vreau să plece green. Asta cum e dat. Mișcă, babă, mișcă. Haide, babă. Haide, babă. Babă, haide, babă. Haide, băbui. E blue acolo. La mine blue. Imediat. Fix. Văd că...
Mai am unul. Hmm? Mai am puțin din ăsta. Bine, de două. Sărăcești. Mănânc după. Abonați-vă, nu băgați să înțeleg ce a lăsat în ce am văzut acolo. Numai că... Ok. Patul albastru, ăsta e patul meu. Atunci. Problemă. Avem o problemă. Avem o problemă. Nu. Ați văzut? Reușisem, numai că m-am mișcat eu deșteaptă la mine. Looks like you have to turn the power back. Find a way to power up the backup generator. Nu mai contează. Who knows? Maybe I'll even let you all leave afterwards. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 oameni am rămas. Eu iau pe prima. Cam prima. Starshine 4 5 4 am luat. Mai trebuie 5. Rând vieții. Mai trebuie până să bun. Facem 3 da. Ia să facem repede. Dacă uite-l păcărim. Ce faci, Shine? Starshine, oh. Exact acolo cu astea și ăsta. Nu, vine încoace. Hai de fapt aici. Deci eu aici stau. Nu mă mișc. Să mă vadă cineva că mă mișc de aici, eu nu mă mișc de aici. Până se termină aici, mă duc să mănânc. Revin după ce mănânc sau când începe ăsta. Sau, nu. Până atunci îmi dau scudă la mâncă, nu tare rău. Și pe bune mă tare rău. Ok, câte avem? Tot 6. Numai 6 rămân, bă. Carcam voce. Hâns! Oh my god. Na, stai că nu. Ok. Mamă. Cât de dulce e. E dulce. Aici. Mai puteam la gât. Și așa mă doare. Make sure you already your plastic tickets. Tickets. Lasă-ne! Ok. Veterian 129, veterian 133, veterian 6, veterian 0. Da, blue! I love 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 blue! Stop reading. Stop saying.
Ok. Hai. Have fun in there. Tu have fun in there. Că să vezi ce mor eu, să nu te vezi. Să nu mă văd aici. Ok. Haide! Deci, se sparge balonul ăla. Așa. Și trebuie să se spargă și balonul ăla, parcă. Sau unde sunt acolo. Uite. Bă, da, spargi tu toate baloanele, bă. Da, spargeți, doamne, baloanele. Spargeți, doamne, spărgeți-le până nu mai puteți. O să mori, fată. Ne, aici nu murim, aici nu putem muri. Du-te, domne, la culcare. Fată, nu știi? Uite-l pe Green, băi, mine. Sparge aia. Ok. Sper că n-auziți voi așa tare. Încolo! Sper că nu se aude așa tare. Nu scuzați dacă se aude tare. Nu e vina mea. E vina telefonului meu. Mamă, prima! Chiar așa. Să vedeți o șmecherie dacă nu știți șmecheria. Am veterian 7, da. Veterian 7, veterian 7. Aștept să vină Blur. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Tarararan, ran. Nu! Ok, eu survive. Rainbow Friends. Dar parcă ne pasă nouă de Rainbow. Și ajutăm și să vedem de cine a fost făcut. Chiar nu te-a fost. Deci a fost făcut de... Parcă ceva cu Camin sau nu mai știu. Camin Jolly, parcă. Camin Jolly, nu mai știu. Las. Things are about to get a lot cazier. Ok. Sper că știți engleză, că nici eu nu știu vă traduc în română. Ok. Roy Stanford în Carcle. În Carcle. Carcle. Păi zici și tu așa, bă. Ok. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, sper că v-a plăcut acest episod. Să dați un like dacă v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!